Bună dimineața, prieteni! Azi ne aflăm în munții Ciprului, într-un sătuc. Ceasul nu merge bine. Asta e una dintre biserici. Toate sătucile astea au câte 2-3 biserici. Aici e credincios să fie biserica aia. Satul se numește Galiohorio, în traducere sat bun. Dar totul e încuiet sub chei, văd și scările cele legate cu lanț. Secția de poliție mai mare ca circa mea din cartier, din oraș, și mai blindată, zice că e Gilava și cu mașini multe. Și mi zice, o fi așa de rău famat ăsta, apoi spune sat bun. Sat bun, dar vezi tu că nu. Ăsta e singurul supermarket de aici. Și acum o luăm, până acum am coborât, să vedem că mă urc. Am și murit. Asta e singurul supermarket din sat. Vin babele aici. Ăștia tot spune că sunt mulți struguri, că e o zonă cu 100 de struguri, cum atât, vedeți? Sunt mulți struguri, că zona e faimoasă pentru vin. Știți că cel mai vechi vin din lume, Comandaria se numește, Comandaria, este din Cipru, de aici provine. Și ăștia fac turul, cum fac turul turistic, o să vă arăt acum. Ce asta, The Village House, e pentru închiriat, dar au fost cândva, că multe lucruri părăsite. Și aici o piscină asta, ca ce centru, cum ar veni. Piscina asta, din 1942, vedeți? Uitați aici, bruscărime, aici e bun să vin cu magnetul, să fac pescuit la magnet, dar nu te lasă așa rețetă la tine. Dar, ca idee, ar trebui curățat aici, uite, infecți. Nu știu, piscină, comunală, centrală. Așa tot zice că crește viața la sat, început să crească. Crede-mă, uite, magazine închise pe grupe, restaurante, abandonate. Eu nu văd, uite aici, să vă arăt aici, ca să înțelegeți, pe harta asta. Este un muzeu, dar nu-l găsesc, dar oricum nu închis, nu mă lasă. Mai grupuri vor ăștia. Uite, vezi, de aici din Limassol, asta e vin, drumul vinului, cum zice. Drumul vinului. Noi suntem aici, în munte sus. Ați văzut, nu? Drumul vinului, au drumul vinului, au drumul măslinilor, au tot așa, tururi turistice. Dar vă spun sincer, arată foarte părăsit. Eu nu mă duc, toate satele arată abandonate, părăsite. Aici a fost un cabaret de ăsta ilegal, un bordel de curve. Tot părăsit și ăsta, cam toate părăsite, fraților. Cred că înainte aici a fost legalizat bordelul, da, a fost legalizat înainte să intre în Europa ăștia. Era legalizat treaba asta. Sodoma și Gomora. Ia uitați aici, Eros Harmony. Uitați picturi acolo, ce mândreț, vedeți? Auzi, dar renovează. Deci ar merge un hotel frumos, dacă l-ar cumpăra cineva. Uitați dragonul. Dar să lăsă dragonii și uite, câți bani se băgau chestii de astea. E ornament, că vede unii, avea balta pește. Auzi câte camere avea aici. Tu vei seama ce urgie aici. Muzică, mâncare, băutură, marafet, pe vremea aceea era așa atunci. Și după aceea, uite, la ce număr? La 69. 69 numărul. Uite, cu roșu, bă. După aia dă-i bătaie, caniad aici. Uite, Ieros Masochistus, s-a dat masochiști. Sat bun? Da, bun sat. Satul e bun. Badă-i bun, badă-i român. Ia uite, nu aici. De acolo castanul ce-l vezi, nu tăie de mulți ani. Aici e primăria. Și de la primărie creșteau stresați, se duceau acolo seara. Ca să destreseze, ca să meargă treburile. Castan sau și ăla era anticastan.
Este un păr, autopară bună coaptă. Mănânc mai încolo. Acolo este apă, cât frumos, vedeți cu parcușor. Nu mai intru acum. Îmi plac căsile astea vechi la nebunii. Nu pe alea și nu va prea tare. Mă să am rosul ăla de vechi în nas. De așa cum e aia situată sus, stai sus și jos să ai, uite, vezi? Mândreț. Ia asta dacă e țigla asta și pui tablă, arată ca dracu. Țigla asta veche, dar vezi că plouă. De acum nu mai e de altă să urcăm, fraților. Utinucele. Utinucele. La oraș, tu știi câte scumpe sunt nucele aici. Hai de cap. Utinucele, mă. Nu iau și eu niște nuci. Para am luat, nu că nu mănânc din satul ăsta. Văd că scorjute, zvratici. Dar nu mă ajung la ele. Poate cad în râpa asta aici. Rămân și eu la Galiu Horiu aici. Poate al nuc, dar nu e crăciule. Și le culegi cu scara să le vândă la oraș animalele. Să n-ajungi nimic, o tăi tot aici. Uite, perele acolo cum stau. Nucile, perele, rodile, numai la ei. Nu o să ne dea ceva nimic prin gură. A, dracu, chelea pe lău. Noi la muncă. Să muncim. Dați voi seama. Stai acolo pe terasă ce și bei cafea și te uiți așa în liant până îți revii. Dar uite acolo casă drăpănată. Mai prea drăpănată. Să te apuci să-ți vine acolo. Să cari materialele aici. Hai de capul tău. Una mai e așa, mai uite, cam să nu ai mult de muncă la ea. Înțelegeți voi. Poți să-mi fierbinte ăsta și să închide camera. Vorbesc ca prosturi. Da, nu contează. Eu înainte aveam cameră, filmam, tot așa vorbim. Uite, azi e sâmbătă. Înainte, vinerea, sâmbătă, bă, băgam grătari, grupa mare. Acum, de vreo câțiva ani, 2-3 ani, nu mai am chef, nu știu. S-a îmbăxit așa, mi s-a plecat. Nu știu ce să zic, bă, fraților, nu mai am chef de viață, sincer. Nu mai e ăsta, nu știu. De grădiniță aici și școala acolo, ne-am parcat mașina să vedeți. Dar ce mai impresionant din toate, în biserica asta veche tare. Asta e patrimoniul UNESCO, sigur. Patrimoniul UNESCO, cum zice. Nu sunt cutiuți de astea, cutiuți. Nu vedem. Ia uitați-vă. S-au pus mușchii pe ea și tot nu plouă înăuntru. Dar cum le făceau ei, bă, pe vremuri, bă? Bă, ce țiglă aveau, vedeți? Ce țiglă. Le-a pus pământul pe ea. Crește vegetația pe ea și tot nu plouă înăuntru, mă, fraților, mă. Acum face ăștia plouă și pe înăuntru. Face mezală, o să care o mezală. Uite aici. În Galiu Horoci. O gemulețe mici, cum era înainte. Un pic, să-ți intre un pic de aer, să nu intre frigul. Că n-aveau centrale. Uite, aia pe vânzare are numărul acolo. Arată ca lumea și poziționată perfect. Dar vor ăștia de bani. De ce ții? Ți-ai casă în Brașov, în București. Da, dar poluare, aici nu e poluare. Asta e, de asta vor bani. Chiar și așa, da. Să ai niște venituri. Trăiești pe aici. Fraților, mergem acolo sus, e un parc așa, de evenimente, de... Nu zice, dar nu mai aruncăm acolo, mă dă picioare. Nu nimic, e un... așa de concerte și de târguri, acolo e centru. De acolo sus, de acolo, unde scrie Galiu Horiu. Și acolo să adună ăștia. Când e Crăciunul, mai aduce căsuțele de vândut suveniruri sau ca au și zilele satului ăsta, când o fi. Să aduce pe Sofia Vicoveanca aici să cântă, sau pe cineva lor, Sofia Vicoveanca lor, zic eu. Piagă o ghie, o grădiniță.
grădinița de la sat. M-aș opri ora de banca asta, dar mică mă răcesc. Coticos. Ce aia coticos? Ce fac și reclame, bag și reclame. Bagă și reclame, peste tot. Uite poliția. Uite ce mașină. Uite ce mașină. Și mai are o mașină acolo. Deci ce de poliție are. Zici că e de asta am. Deci că e în Texas, mâncați. Uite, aveți frumos? Da. Galio, Horio, Limassol. Are 30 km până la Limassol. Și urci, munte. Dar n-ai un peripter, ceva aici, decât mini-marketul cel acolo. Lasă-mă. Dar bine că iau găini toți aici, cred că știi, care taie porc, care... Parcare, o scris în vale, parcare. Ca să te duci în vale, să parchezi. Trebuie să umbli pe aici, n-ai ce să faci pe aici. Uite aici, părăsit. Vechea tavernă, din Galio, Horio. Prafă, mă, de afaceri, de asta. Și ăștia umblă cu vrăjală că creșterea demografică pe sate. Lasă mă bagi. Nu vezi că nu mai mușnești. Și probabil după ce mor ăștia, prafă s-a reușit de creșterea. Ia uite. De asta zic, bă, fraților, nu mai ascultați fratele Zor la emisiuni, duceți-vă voi și vedeți. Duceți-vă voi și vedeți. Nu sunt multe manipulări. Ia uitați și stații de poliție, blindate cu toate fonduri europene. Deci că are cele mai mari criminale aici. Aș zice că stații de, zici că circa din Marseille, unde stați nebuni, din Paris, din Marseille. Ia uite. Ce s-are să-ți? Babele astea, vezi ce dracu s-are să. Uite, că ăsta părăsit, mașina a lăsat-o aici și o și murit ăsta. De asta de veche așa, îmi place să stau acolo, umblu la veche, la țară. Într-o vară mă duc și eu căsări pe la țară. Ascultați la mine, mă ajung și în țară, în România, prin sate. În sate așa mai uitate. Și eu așa vorbesc cu babele, să ascult povești. Am niște vloguri interesante, știu povești de pe al doilea război mondial care mai trăiesc. Voi dacă stați în casă și vă uitați la televizor, ea ce fac? Se duc aici, filmează tot ce nou, secția asta de poliție nou, cu mulți polițiști pe ea, mai se duce pe acolo, în așa, adună toate babile astea, că zice cu televiziunea astea vin, îl adună la un loc, la o terasă de aia, deschide o tavernă de aia, dă drumul la muzică, va prinde focurile acolo, îi adună toți la grămadă, și ca să promoveze satul și zice, viața în satul acesta a revenit la normal, o mărire demografică uriașă, toți migrează în acest sat excepțional, deoarece sunt mere și pere, mere n-am văzut, sunt struguri și pere, tucioase. Și voi puneți botul și spuneți, bă, da, uite că lumea se mută la sat, mă. Hai să ne mutăm și noi la sat. Și veniți și voi la sat și o luați în gură. Muriți de foame pe aici. Și aici apa scumpă să le uzi, nu se fac. Și apa care le uzi contaminată de taclor sau sucul roșia. Și vii la oraș și cumperi roșii. Tot de aia făcut pe vape de la turci. Sau de la chinezi, o stroi de la chinezi. Tot la oraș cobori. Dar nu mai ai bani. Dar ce vrei să vinzi casa? Și casa cum să o vinzi? Nu ți-o mai ia nimeni, te-ai pus botul. Și atunci apelezi tu și cu vecinul toți cu altul care vor să vândă casa. Alo, televiziunea Raiduie. Ia veniți să facem un pic ce avem nevoie de ajutorul dumneavoastră. Da, te costă atâta. Hai că dăm. Și iar adună lumea. Iar face un reportaj. Iar pune botul 2, 3. Și o ia, uite, ca spărăstă nouă mâncă. Uite așa merg. De asta spun. Documentați-vă. Uite, ca frumoasă. Dar în vale, când vin tot apa, tu ce se întâmplă aici?
să dor pe ei sus pe balcon. Încă nu vrea să stă tot apa. Că plouă, ce versanță, ce apa, năvală, ai murit. Să trebuie cu ăla salvare în casă. Asta zic. Trebuie să te uiți, nu să-ți furi ochii niște chestii. Uite, părăsă-te, casă, uite, părăsă-te, s-a fugit-o și murit de nervi, de tristețe. Mai muncă, idealul mare. Nu, părăsă-l. Dar câte și mai câte nu sunt. De asta spun. Aveți grijă când faceți. Nu le faceți pe urechi. Dacă am văzut un specialist, specialist. Așa fac manglitori cea până în Ungaria, vind casă de acolo. Acele cumpără oamenii săraci, nu știu cum scapi de ele. Stați cu mine, voi întâi verificați anumite chestii. Nu puneți motul. Are un copac de mere și unul de pere. La anul ăsta faci, la anul nu mai faci. Și-o răscat. Se frânge în pune, spune. Aoleu. Că dealul ăsta, mai deal am de acum. N-am ce face. M-a asumat treaba asta. Da, ajung la mașină, am și murit. Uite apa, curge pe străzi. Este apă. Dar nu ți-o dă, că o iau ei. Ți-i dă la furtună. După ce bag clor în ea. Și tot să plătești, bineînțeles. Și tu, Moca, n-ai voie. Toate ți-mi minți treaba asta. Moca e mort. Moca e mort de mult. Mamă, dar nu mai pot. Deci pământ drept ca lumea. De grădinărit. Obuzul. Te aduce pe sat, te aduce și te duci. Cireșa. Cu cireșa anul ăsta. O distruguri cu susul, că nu-i culege nimeni, mă. Ia uite, ia. Vedeți, băi? Struguri. Asta ce-o fi? Mere, dar sunt cârcite, uscate, vai, mama lor. Mere, mama. Cu cireșa, am ea. Cireșa o fi făcut cine știe. O fi cules. Bă, fraților, eu nu mai pot. Mor pe astea drumuri pe aici. Ioi, Doamne! Ioi, Doamne! Ce un parc, vedeți? Parcul de la parc. Ce parcul parcului. De copii mici. Nu venit, mă știu, uite acolo.
trebuie undeva să schimb bateria. Ia uitați aici ceva mozaic. Mozaic de mozaic. Galeão Horio se estou, Galeão Horio. E faină viața, dar na. Să ai o comunitate ca lumea, adică prieteni. Mulți. Dar prieteni adevărați, nu manglitori. Și uite, para, vedeți? Și cât costă asta? Ai de capul tău. Și uite aici cade pe jos. Asta e pară de cactus. La picios, ca îi spune aici. Ia uite, e plin. Numai că are spintă să-l curăț așa cu grijă, cu mănușă. Și mănânci, curăț tot înăuntru. Mai am mâncat vreo 6 și mi-a rupt și gaura corului. Care are niște sâmburi mari. Trupul tot, mați, tot. Zici că ai hemoroizi, doar curcă în tot. Scot mațele afară, curăți tot. Normal, pentru aia care au diabet, e bun. Dar să mănânci una sau două pe zi. Nu 6 odată ca mine. Ca animală de mine. 6 zic eu că erau 8. De-aia am zis că mă duc la spital. Mor. Mi-au venit hemoroizi deodată. Eu n-am de aia, dar am zis că poate o formă deodată așa. Aia nu deodată așa, sau cine știe. O săptămână o duc acolo. Era oarecum, am zis că mă duc pe spitale. Mă duceam pe spitale, băgau aia pe cur, furtuni, ce dracu îmi făcea la fundulețul meu. L-am protejat atât. Și acum să-l dau pe mâna leilor, să merg fără fărnițez. Nu, am stat așa, cu durerea, că mor, nu mă duc la niciun spital. Ia, aștept autobuzul. Deci pe la roșu, de la aici, dacă nu pleacă. Eu am parcat pe colea la școala generală. Ia, nu mai pot. Nu mai pot, domnule. Chiar că nu mai pot de acolo, ca să aveți internet, ideal antene, sateliți și alte marafeturi. Căcați din container. Stă omul aici, ce să facă așa? La container. Atâta s-a putut. Dacă dormi în container. Dar ce are? Dar eu aș face, aș pune niște piatre pe ea. Dacă o plachez cu piatre, ea e ieftină piatră. Imitație. Atunci să moară cipilană. Că casa arată ca lume, dar mai că se vede pe afară că e treaba nu bună. Dar n-are bani, poate omul. Strânge bani și-și face. Ia uite că nu mai fac, mă închedic. Bă, o mașina mea acolo. Dar e răpănoasă. Trebuie să mergi să căutăm o spărătorie. Nu-mi place să duc în același loc de fiecare dată. Ce să-l tențios la spărătorie. Vor 13 euro, tot, de era 12, acum 13 euro tot spele. 13 euro, iei 2 kg de carne. Poate și mai bine, 3 kg de carne. Mănânci până de-acu. Mașina mai spală și ploaia. Uite stocul cum a pus la uscat, bă, dar de ce pune la soare să ne ia bună? Să mai coace ea așa oare? Asta e viță de vie albă. Scoace la soare, răspundeți-mi voi mie, ce faci de bunul ăsta? S-a pus pe agricultură puternic. Dacă vă spun, eu nu vine a crede. Ăștia care sunt noi, așa venetici pe sate, care spun pe agricultură, sunt români, fraților. O să vă fac niște interviuri, cunosc câțiva români. Și să mai caut, să mai cunosc, să vin să interviez un pic. Vor, nu știu, așa rasă sunt, dar nu numai noi. Și ăștia. Când le spui ce odeanuci, dar nu se poate să nu rămâși de aici. O tinuca, bă. Două, că ajung, îl prinde la spiros, ok.
Dacă dă Dumnezeu că-s mult. Am mult rezi nuci. Am mai fost de când eram copil mic. Aici nu găsești nuci. E pisat, trebuie să pe munți așa. Dar mă, să revenim la a noștri. Nu vor, mă, îi spun ca să filmez așa un interviu, care nu știu, vor iei bani și le fac eu, doar le fac reclamă moca, mă, gratuită, mă. Și nu vor. Nu vor să apară pe camere. Zici că ascund ceva, zici că fură. Și doar sunt niște fermieri de ăștia. De rușine, nu știu. Voi, fraților, care vedeți video ăsta, să știți, aveți o mică afacere, chiar dacă nu e afacere, fermă, un proiect, contactați-mă. Chiar dacă căutați în gunoaie și aveți și vindeți pe la târg și aveți o poveste de spus, contactați-mă. Eu vin îndată și se rezolvă. Da? Ați văzut așa, nu? Să vă arăt ce murdare mâncați, numai pe murdare spatele. Am făcut de kilometri azi. Ia uitați-o. Vedeți? Răpânați, dar nu se vede. Răpânați, nu văd nici în oglindă, nu văd. Cu ploacă, cu pământul, vedeți? Eu nu văd în oglindă bine. Dar merg pe intuiție așa. Bun, prieteni, abonați, să vă dați like, share. Și v-am spus, ăștia care sunteți de prin Cipru și vreți, și oricum că o să vin în România, o să fac anunț. N-am mai fost de mulți ani în România și nu știu când o să vin, dar când o să vin, o să anunț, o să facem și live-uri. O să anunț și tot așa. Aveți ceva, o bunică, o poveste, un alta, vorbim. Hai, numai bine, v-am pupat, pa, pa, aveți grijă de voi.